Salutare și bine ați venit la haotica emisiune în care o să ne batem Sulița, Șlogu, Manganu și alte alea de cele mai cretine faze ale internetului. Cine spunea că hoții nu sunt creativi? Uite-te numai la tipul ăsta cu câtă îndemânare, cu câtă creativitate fură el bicicleta. Și încă mai merge și într-o roată. Genial, genial! Știți că prietenul adevărat la nevoie se cunoaște? Pentru că un prieten adevărat te ridică dacă ai căzut. Iar prietenii știu de ce. Ai fost acolo când te-am vrut, m-ai ridicat când am căzut. Nu am cuvinte să-ți spun ce însemni tu pentru mine. Cât de prost să fii să termini a 12-a, să fii bacu, să fii diploma de absolvire și tu să cazi ca o balegă de fraier ce ești. Troy Jeffrey King. Știți cum face muierea care-i sătulă de capră toată ziua? Priviți aici și vă minunați. Наливай, ты не вздумай больше возвращаться! Хватит! Зачем я за тебя замуж вышла? Мерзавец! Мерзавец. Я тебе покажу! Все! Последний раз! Не вижу! В своей жизни твое лицо не видела! Все! Подлец! Какой подлец, а? Все, дорогой! Ты точно запеликался! Все! Любимый, я же пошутила! Дорогой! Я в тебя верю. Какой хороший парень. Вернись! Доброе утро. Când mergi cu mașina la spălătorie să-ți faci interiorul sau exteriorul, te dă cu gestul, dar nu și pe interior. Pentru că s-a stricat radio eventual televizorul, le-am cumpărat televizor nou și l-am scăpat.